materialul care s-a lucrat? Nu, m-ar deranja cu chiar nimic. avem o problemă cu chestia asta și ar fi bine să... Ar fi bine să taci puțin din gură, vorbesc cu colegul tău, da? Dacă ți-e greu să înțelegi, o să scriu pe litere. Face emisiunea mea. Nu, că sunt foarte curios, nu înțeleg. Să revenim. Scuză-mă, te rog. Acum 20 de minute, înainte de a intra în emisie. Erați la mine în birou? Da. Am discutat înainte de a intra în birou, da? Da, da. Am stat la mine în birou, am vorbit despre firma voastră, da? Exact și... Am vorbit cum ați început, da? Am vorbit cum ați plecat din țară, da? Corect, Și absolut corect. spune-mi și mie, că mă simt ca în Kafka acum, de unde e povestea asta? Deci nu e nicio poveste. Mi-ai chemat aici să ce? Emisiunea Curul. Dai o secundă. Am apucat transpirațiile mele. Ai voi fi vreun șmecher. Doamne,